Asta tribu, vezi? Cazarmă. Cazarmă, fermă. Fermă e acolo, mă. Ce zici? Ai, asta, mă. Am venit să vânăm fazați. Am făcut excursie socială. Ai de viață, mă. E punga mea! Ce-am aruncat acasă. Uite-l. Hai mă, nu-i prost. Hai de pula mea. Nu, termină. Hai că vedem pe acolo. Pe aici, pe acolo nu pot să... Excursie cu turcul. Acolo nu termină. Potolește-te, pula mea, ești ca un copil. Nu gândesc dacă îmi juram pe țigani ce făceam. Pe dialul ăsta până terminam benzină, să ne primăm. Dacă l-am pușcat pe țigan, nu jurai. Farid. Toate gunoaiele din club. Farid. Vezi, Faridule, pe unde te bagi. Copulă. Ce te vorbești, mă? Mușcă mașina. Dar știi de ce îți spun așa? Că m-am dus în București, în pula mea la ambasadă, am rămas fără ornament. Cu ornament în gură, cu stingă. Pe cuvântul meu. Nu te minți. Ce să caca meu. Hai, nu fă răspuns. Cine ce faci? Fiecare pentru lui. Numai să nu puteți să o copită în pula mea. Nu, puteți că nu știu. Da, nu. Nu de unde știi. Mi-ai stricat video, nu mai pot pune pe YouTube. Segmentul ca un țăran. Eu țigani. Fiecare Dicalu? Fiecare pentru lui. Dă jos geamurile în pula mea, că cum e rezidențial. 6 gaburi, 2 dube, 8 roz. Eu. Hai la Numai că chiar ăsta se uită. Nu vadă cum cobor. Ia! Nu, tot înainte. Mă las? Eu știu unde m-am făcut până acum. tot la partea râpie ești mort. Ce pula vrei să faci turc? Hai mă, că tot la partea râpie ești mort. Ne plimbăm până la 10 ziua. Și ora 9. 6 gaburi, Vezi că fac țigani în partea ala lui Mihai. Vezi săptămâna viitoare! Ai zis că vin! Hai zis că vii ce te-ai zis. Hă, șeful țigani, mă, săptămâna viitoare o să vezi că scris acolo numele meu, Nuri. Ce-s, Farid? Pula mea, mă. Nu întoarce mai exact, înapoi. Normal. Nu fie restie. Lasă mă, că mai avem benzină. După ce pula fute în timp? Poate tot învârtim la gunoaiele astea pulii, mă. Taci, mă! Îl fugără ăsta la pala. După țigări. Da, țigări! Le termină, seara asta le termină. Yeah! Yeah! Doamne, ce prost al lui. Ai auzit? Mă s-a uitat pula. Da. Pula, tu. Dicalu! Yeah! Uite, sau nici că să te dea în față. Oh, să nu te... Măi! Oprește un pic. Vezi și un măgar, vezi?
Venim săptămâna viitoare aici. De Mă, hashtag, mă. du-te înainte, lasă-i. Da, să vezi, mă, e cartier. Nu aici, a fost filmat ăsta. Nu.